fiu adolescentă, nu mă trimiteai la grupul de sprijin. Piesa de debut a trupei Aici este o poveste de dragoste între doi adolescenți diagnosticați cu boli incurabile care se întâlnesc în cadrul unui grup de sprijin. Cum te cheamă? Hazel. Nu, numele tău complet. Ah, Hazel Grace Lancaster. Spectacolul se numește Sub aceeași stea și este o dramatizare după romanul unui american, John Green, care este tot cu tineri. Este o piesă în vogă în Statele Unite ale Americii, care s-a bucurat de mare succes printre tineri și ei și-au dorit acest spectacol, această carte să fac dramatizarea ca să o joace. Debutul actoricesc nu a fost o misiune tocmai ușoară pentru liceeni care și-au sacrificat weekendurile din ultimele 3 luni de dragul repetițiilor. Spune-mi ce ai simțit jucând rolul acesta. În primul rând emoții mari, pentru că este o situație delicată, nu este o simplă poveste de iubire, implică și moarte. Și mai ales o boală incurabilă. A fost interesant pentru că mi-am explorat o altă parte. Mi-am explorat, în primul rând, legătura cu moartea, într-un fel, și cu boala. Cum s-a transformat totul când intervine moartea și când intervine cancerul. Cum se transformă iubirea și cum se transformă viața până la urmă. Mihai poate spune că are deja experiență, joacă teatru de 4 ani și își dorește o carieră pe scenă. Eu am de interpretat 3 roluri și acelea sunt Patrick, doctorul și un ospătar. Sunt niște roluri foarte diferite. Cum reușești să te adaptezi pentru fiecare dintre ele? Sunt foarte diferite, așa este. Bineînțeles că am lucrat foarte mult pentru fiecare, că trebuie să dau viață fiecărui personaj. Corinei îi place să fie în lumina reflectoarelor, însă își dorește să ajute inimile oamenilor să bată la propriu. Visează să ajungă medic-chirurg. Îți dorești să ai o carieră în teatru? Am avut la un moment dat visul ăsta, dar acum nu prea. Adică e o meserie frumoasă, dar îmi place să tai inimi la fel de mult. Deci vei ajunge doctor până la... Să sperăm că da. În seara premierei, tinerii actori au fost susținuți din sală de colegi, prieteni, dar și de părinți. Au pus mult suflet, că au muncit mult. Întâmplător sunt mămica unuia dintre tinerii actori. Aveți emoții pentru el? Da, mari. Dar sper că nu mai mari decât ale lui și că sunt constructive. Avem copil care participă aici și am venit și noi la deschidere. Aveți emoții pentru el? Da. Da, e deschiderea și avem emoții. Tibi este prietenul nostru de ceva vreme și lucrează extraordinar, așa că sunt încântată să văd reușita elevilor pe care i-au coordonat în această seară. Spectacolul se va juca și astăzi pe scena Teatrului Elpis de la ora 18. Ce e? Nimic! Atunci, de ce mă privești în halul ăsta? Pentru că ești frumoasă!